Reprezintă un ONG, ca și noi. ONG-ul tot se numește? Asociație pentru Dezvoltare Intelectuală și Personală. Intelectuală și personală? Și da, așa. Atip. Așa. Ne-am început activitatea acum câțiva ani de zile, tocmai pentru a pregăti tinerii, ca și voi, pentru viitor, cu noile tehnologii. Iar noi am considerat că imprimantele 3D vor fi în viața noastră de... Chiar sunt deja, dar în următorii cam 10 ani vor fi în viața noastră ca și persoane fizice, la fiecare în casă. Ce credeți? Vor trei oameni pe lună? Vor trei oameni pe lună? Nu. Da. Nu. Trece acolo, mă rog. Publicul ce zice? Vor trei oameni pe lună? Când? 2050. În 2050 ar trebui să avem o colonie deja. Mare. Pentru că Luna este un fel de trambulină pentru celelalte planete. Acolo, pe Lună, se vor printa lucruri, căsuțe în care vom putea trăi și se vor crește plante ca astea. Deci, tu ai toate șansele să devii cosmonaut, să mergi pe Lună, pe Marte. Mai e un frate, Doamne ferește, poftim! Și s-au printat obiecte pe stația spațială, spune. Pot. Și tu mai ai un frate. Gata, am terminat premiile pe ziua de astăzi. Hai, încă una? Vreau să ai și pe asta? Nu mai e un frate? Bine. Hai, mai avem o întrebare atunci. Și o să vedem în seara asta la telescop. Cine merge la telescop? Voi afla premii, voi mergeți la loc. Mergeți la loc, afla premii. Așa, mergeți la telescop, voi? Vrei un reloc? Te rog. Mergi cu domnul de aici de față și să-ți dea un reloc. Deci toți care vreți să primiți cadouri, mâine veniți la standul ăla acolo din stânga și o să primiți, sau mergeți la tombolă și o să câștigați. Nu mai am, dar mâine o să avem. Vă mulțumesc foarte mult pentru seara asta frumoasă. Mergeți la standuri, mergeți la telescoape. DJ, dă drumul la muzică. Începe concertul tău. Cât mai avem voie aici să stăm. Vă mulțumesc foarte mult. Mulțumesc foarte mult și colegilor. Mulțumesc primăriei sectorului 6 și Centrului Cultural European Sector 6. Mulțumesc tuturor institutelor, tuturor universităților, tuturor organizațiilor neguvernamentale care sunt alături de noi, tuturor profesorilor care au venit din Constanța, Iași, Suceava, Târgoviște, Craiova, Cluj-Napoca, Buzău, Cernavodă, București, Ploiești, sper că n-am uitat. Colegi care sunt alături de noi, vă așteptăm și mâine la festival, de la ora 15. Profitați de timpul pe care îl aveți și mergeți la telescop, că este o seară frumoasă și să vedeți planetele. Și în ultimul rând, mulțumesc colegilor de la Tehnici care au făcut o treabă extraordinară. Mulțumesc foarte mult!